că Stăpânele vântului, eu doamnele cu pământului, privesc obscurați, iarbă, am văzut niște ore, dar cu aparatul, că dacă cântați, mă vedea de aproape, mi-a aruncat un foc și mi-a aruncat un scaun în mijlocul câmpului cu un ziar pe el, habar n-am, cred că ziarul însemna focul și niște ceapă. Și cam da, asta a fost, ăsta e scaunul, iar na, alea sielele, chiar dacă pare ca un fum alb, sielele. Nu s-a terminat videoclipul prin că el are 3 minute și 16 secunde și acum maxim am voie să îl țin un minut, așa că pa, să-mi dați like și să vă abonați!